Mbappé e offside. Jocul e oprit. Au nevoie tunisienii de un ajutor de la danezi, care trebuie să egaleze cu Australia. Tchouaméni, Disasi, Gündüzi, din nou Disasi pentru Tchouaméni, Konate, Fofana, Gündüzi, pautează însă Tchouaméni, iar tunisienii vor avea mingea. A busculat pe Laiduni, pe Jebali. Puține reușite ale francezilor până acum. Adevărat că au început meciul cu echipa a doua. Antrenorul Australiei mai are încă multe schimbări, nu a făcut decât una singură, l-a scos pe Goodwin, jucător de atac, dar care nu prea s-a întâlnit cu mingea în prima repriză. Olsen pasă spre Dolberg, intercepție pentru Australia. Leckie a încercat o pasă cu călcâiuri, arbitrul lasă jocul să continue. Leckie reușește să intercepteze mingea imediat. Cahill acolo, alături de el, suporterii australieni încearcă să își adune forțele pentru finalul ăsta de meci, în care favoriții lor sunt într-un mic avantaj. Leckie încă o dată. E peste tot. Duke reușește să protejeze excelent balonul, îl găsește acolo și pe Degenek. Iată ce incursiune pentru fundașul stâng. Leckie așteaptă la combinație. Degenek scapă din acel marcaj. Nu izbutește să întoarcă mingea și nici nu obține cornerul. Dar superb acțiunea sa. Este celălalt fundaș, e fundașul stânga Behic. Priviți-l cum pleacă între trei danezi și mai izbutește un dribbling, dar nu reușește să treacă mingea de Højbjerg, care s-a repliat excelent. Behic așadar, frumoasă acțiunea. Damsgaard participă la multe combinații, dar Dolberg deocamdată la fel de izolat în față ca și Braithwaite, care a ieșit. Încă două schimbări, pregătesc danezii forțe proaspete. Toate schimbările făcute așadar în acest minut, în apropierea minutului 70, evident. Bach, foarte bună pasă, minge lăsată pentru Olsen, blocat șutul său. Încă o dată intervenție excelentă acolo a unei apărări fără multe greșeli.
Mingea vine frumos de la Bach. Încearcă să-și facă loc pentru șutul cu stângul Olsen. Sesizat acest lucru și de fundașii adversi. Eriksen. Care va izbuti să reziste apărarea australiană. Înalt, portarul ezită din nou, dar nu reușește foarte multe nici Andersen. Probabil celelalte schimbări. Numărul 24 este Robert Skov. Și de asemenea Cornelius. Skov l-a schimbat pe Olsen. Cornelius intră și el. Jucător cu profil ofensiv. Iată-l pe acest Andreas Cornelius, un jucător de 29 de ani de la FC Copenhaga. Pasă riscantă, se descurcă acolo Kasper Schmeichel cu mingea la jumătate de metru de linia porții. Nu iese nimeni la mingea asta. Noroc că noul intrat Bach nu a găsit o pasă, n-a avut un moment de luciditate acolo, iar pasa sa a fost ratată. Încă nu a mutat decât o singură dată antrenorul australian. Spinge Degenek. Irvine luptă admirabil, foarte mare suprafața pe care a acoperit-o acolo Irvine. Centrare și este 11 metri. O pasă lungă, mingea era foarte departe acolo. Nu, este offside până la urmă. Offside. Ridicat fanionul. Arbitrul a arătat punctul de la 11 metri. Pare offside. Noi ne uităm, arbitrul arată punctul cu VAR. Australienii sunt nemulțumiți, dar cel nemulțumit până la urmă este Dolberg, pentru că a furat un pic startul. Vor VAR acolo danezii, în timp ce, atenție, australienii fac semne disperate către propriul portar să dea drumul la minge. Probabil că în curând vom vedea acea prezentare grafică. Dacă VAR-ul nu intervine, înseamnă că a fost offside. Să notăm însă faptul că arbitrul arătase punctul cu VAR. Cred că australienii au intrat la cutie un pic mai repede decât ar fi trebuit. Mai mult până în finalul acestui meci. Sigur că victoria ar fi una foarte importantă, în condițiile în care Tunisia conduce pe campioana mondială cu 1-0 în cealaltă partidă. Franța însă am înțeles că joacă fără câteva nume importante. Aceste condiții danezilor nu cred că le mai trebuie meciul egal. Ei sunt obligați să câștige. Cornelius se întoarce ca un adevărat pivot, un jucător foarte, foarte înalt. Și adusă pe stânga. Vine centrarea. Cornelius. Imprecis. Părea liber, a reușit să se descotorosească acolo de marcaj, dar cred că a făcut un fault în momentul în care și-a aruncat adversarul destul de departe. Iată aici momentul în care îl împinge, într-adevăr, pe pătranul Kyle Rolls. Și iată încă o schimbare la australieni. Iese McGree, a alergat foarte mult și McGree. Cu numărul 8 este Wright. Wright este un fundaș
puternic, de care evident că australienii au nevoie în aceste momente. Și ia locul acolo, în centrul apărării. McGree, un jucător de bandă care a alergat mult și care a izbutit și pasa aceea pentru golul lui Leckie. Bailey Wright are 30 de ani și joacă la Sunderland. O lumânare a lui Degenek. Au timp de odihnă jucătorii până... Saliba, Griezmann, Disasi. Mbappé. Francezii așteaptă salvarea de la jucătorii nou intrați. Griezmann, Mbappé sau Rabiot, Konaté pentru Camavinga. Mbappé respinge Schiri. Mbappé pentru Camavinga. Disasi încearcă o combinație cu Griezmann. Văzut la pământ Ali Malul. Dar francezii nu dau mingea afară. Și se ocupă de asta Malul. A fost cu echiperul său, pe care l-a lovit peste față Șaleli. 43.627 de spectatori. Nu e record pentru acest stadion. Record stabilit la meciul Polonia-Arabia Saudită, 44.259 de spectatori. E al cincilea meci pe Education City, această cupă mondială, Tunisia-Franța. Vor fi 8 în total pe această arenă. Încă un meci din grupe, Portugalia-Coreea de Sud, pe 2 decembrie. O optime și un sfert de finală se mai joacă pe acest stadion din Al Rayyan. Saliba, Griezmann. Dembele va intra în curând în joc pentru Franța. Ndunzi. Laiduni. O intervenție la Colomoani. Nu prea s-a văzut deloc pe teren vârful lui Eintracht. E scos Gündözi. Și intră Dembele, jucătorul Barcelonei. Griezmann, Mbappé. Din nou Griezmann. Prima atingere a mingii pentru Dembele. Damen ezită să rețină. Mbappé.
Cehrida blochează și corner pentru Franța. Mult timp titular la echipa Under 23 a Tunisiei, Damen a făcut în sfârșit pasul spre echipa mare. Cornerul Franței, îl vedem pe Disasi. Va mai fi o lovitură de la colț de pe cealaltă parte. Griezmann, respinge Jebali. Toți tunisienii sunt în propria jumătate. Disasi. Nu prea mai reușesc să țină de minge tunisienii în ultimele minute. Griezmann, Camavinga, Mbappé. Ce greșeală face Damen, care a lăsat mingea să iasă. Și mai au un corner francezii. Cu numărul 9 se pregătește să intre Jamie Mac la Melbourne City. Probabil Duke. Greu reușesc să scoată de la mingea din acea zonă și să o ducă spre Bach. Bach este atacat de Lecky, care recuperează admirabil, venind într-un spin de vreo 20 de metri. Bach, încă o dată. O minge periculoasă. Cornelius întoarce. Poziție bună de șut, dar blocajul defensivei australiene funcționează. Andersen. Bach. Minge trimisă la limită și o oferă lui Rolls posibilitatea de a interveni. Da, este Duke. Mitchell Duke, cel care a înscris golul victoriei împotriva Tunisiei. Joacă la o echipă în Japonia. Epuizat de pressing-ul făcut acolo, alternând deplasările între fundașii danezi. Christensen nu renunță. Bacchus nu ajunge la minge. Cornelius. Irvine. Și iese cu mare siguranță Matthew Ryan. Un plonjon artistic pentru cel care a luat titlul în Belgia cu FC Bruges. Are 76 de meciuri pentru naționala Australiei, cel ce degajează acum. Destul de precis pe Lecky, duel aerian câștigat de australian. Posesie pentru Campbell. Șase apariții la Cupa Mondială pentru naționala australiană. Prima a fost în 1974. Au câștigat australienii Cupa Asiei în 2015. Vor arunca danezii.
Nu, e un fault acolo și un fault în atac și posesie pentru danezi. Am avut impresia că n-a aruncat corect de la margine australianul. Grăbit un pic de faptul că întârziase destul de mult până atunci. Și grăbit de arbitru. Christensen. Højbjerg. Bach. Damsgaard așteaptă în careu, face schimb de locuri chiar cu Dolberg, încercând să surprindă defensiva australiană. Atenție, însă, un singur gol nu le mai ajunge acum danezilor pentru a se califica. În cealaltă parte, Tunisia conduce Franța cu 1-0. E tensiune maximă. Oriunde se marchează și se poate schimba ierarhia în această grupă D, atât de echilibrată până la urmă. O grupă în care într-un singur meci s-au marcat 5 goluri, în rest doar goluri puține. Mă refer la acel Franța-Australia. Nici nu lovește mingea asta McLaren. Rămâne însă în pressing, încercând să oprească acolo construcția adversă. Pasă lungă, Sutter intervine. Excelentă minge pentru Bacchus. Bacchus într-un duel 1-1 cu fundașul. Vine șutul, dar rămâne pe poziție Christensen. Andreas Christensen e greu de impresionat. Nu se sperie atât de ușor, chiar dacă vine atacantul, vine jucătorul direct spre el. Ceea ce e important însă pentru australieni este faptul că au posesia, iar suporterii lor sunt din ce în ce mai aproape de o mare sărbătoare. N-ajunge balonul până la Leckie. Wright intervine, nu foarte convins acolo. Sutter, impresionant. Reluare elegantă, Bacchus. O pasă ratată de Moi și danezii reiau atacul. Parcă echipa asta nu are prospețimea din Liga Națiunilor. O echipă ce părea foarte puternică, cu construcții directe spre poarta adversă, cu jucători de atac atât de buni. Pasă lungă. Cornelius încearcă să țină de minge. Moi este cel care degajează. Le convine australienilor acest ritm. Nu sunt ruperi de ritm, nu sunt creșteri de viteză pentru danezi, nici măcar când ajung acolo aproape de care o frumoasă trecere asta pentru Christensen. Încearcă să urce. Se duce și el acolo pentru a lovi mingea cu capul, înalt în careu, dar este turnul de control. Sutter, un jucător călit la Stoke City în astfel de dueluri. Încă o dată Sutter iese din dispozitiv. Bach. Nu era ideea, dar Cornelius e totuși izolat. Moi încearcă McLaren să facă un pressing, dar nu pune suficientă presiune pe fundașii adversi. Eriksen. Nu era pasa, acțiune în viteză. Dolberg, ce intervenție! Bach! Departe de poartă. Foarte bună intervenția fundașului, o alunecare pe minge, clară. Și australienii se uită din ce în ce mai mult spre tabelă. Le vedem pătrundere acolo pentru Lindstrom și momentul în care înaltul Sutter a stat atât de bine în acel duel. Iese Leckie, marcatorul golului. Excelentă evoluția sa și în prima repriză.
Colomboani, Mbappé, Griezmann. Urmează această fază a francezilor. Șutul lui Colomboani trece însă pe lângă poartă. Fază colectivă frumoasă a băieților lui Deschamps, care au un corner. Bate slab Griezmann. Camavinga. Andrei, fără scrupule, trimite afară. A marcat un gol în prima repriză, anulat pentru offside. Contașul lui Westerlo. Opt minute de prelungiri. Mai e parcă un meci în prelungiri. Dembele încă o dată, parcă nu realizează unde se află. Își face mingea prea în față. Ne vedem acțiunea personală a lui Mbappé. La limită a ținut mingea în teren Kylian. Bună intervenția lui Damen, dar nu cred că mingea prindea spațiul porții. De roagă tunisienii în tribune. E nevoie însă de ajutorul danezilor în cealaltă partidă. Camavinga. Griezmann de la Mbappé. Și e fault. A lăsat atacul să continue, a revenit Matthew Conger. Protestează tunisienii. Iată momentul. Corectă decizia lui Conger. A arbitrat un meci neozelandezul în Rusia acum 4 ani, în grupe Nigeria, Islanda. Ce oportunitate pentru Franța. Mbappé și Griezmann sunt lângă minge. Mbappé direct în zid. Mingea revine. Din nou Mbappé. Damen respinge ca la handbal. Saliba, Dembele, liber, Disasi și primește. Centrare care traversează careul Mbappé. Al 7-lea corner al francezilor, care n-au avut un șut pe spațiul porții timp de 80 de minute, apoi însă cu introducerea greilor au venit și ocaziile. Mbappé încă o dată. Camavinga. Saliba. Tchouaméni. Faultul lui Jebali, analizat de Conger. Griezmann.
Disasi pentru Dembele. Încă o centrare a lui Dembele, respinsă de defensiva tunisiană. Mingea lui Mbappé prea lungă. Au trecut 4 din cele 8 minute de prelungiri. Tunisienii se uită la telefoane pentru a vedea ce se întâmplă. Poate acum prin Moi, care trimite balonul spre McLaren. Degenec nu câștigă prea mult teren. Danezii vin încă o dată. Hens probabil. Nu, mingea este lăsată. Eriksen la colțul scurt, blochează Ryan. Niciun jucător australian în 40 de metri. De-abia acum urcă McLaren. Pasă lungă spre Cornelius, care câștigă duelul. Atenție, este pericol acolo. Degenec nu poate da mingea spre propriul portar, sau nu poate prinde mingea, mai exact Ryan, care găsește soluția. Dacă punea mâna pe mingea asta, era lovitură liberă din 2 metri. Lovitură indirectă acolo. Eriksen, încă o dată. Danemarca forțează egalarea și poate, cine știe, lung. Cornelius este liber, dar mingea trece peste poartă. Poziție laterală, cam 9 metri. A încercat o execuție plasată. N-a reușit prea mult. Mingea s-a dus peste poartă. Andreas Cornelius, jucătorul lui FC Copenhaga. Australienii în mare tensiune, atât în tribune cât și în rândul celor de pe bancă acolo. Rezervele parcă nu mai au răbdare, dar cine poate să-și mai controleze emoțiile în aceste ultime secunde din meci? Înalt Ryan, arbitrul încă nu dă drumul la bucuria australiană. Nici danezii nu mai sunt atât de convinși. La cele două rezultate, 1-0 pentru Tunisia și 1-0 pentru Australia, Franța rămâne pe prima poziție. Australia se califică pe locul al doilea. Bucurie pentru Socceroos. Excelent rezultat și o calificare în dauna Danemarcei. Tunisia rămâne pe 3, Danemarca pe ultimul loc în această grupă. Victorie pentru canguri, 1-0, gol marcat de Leckie în minutul 60. Danemarca a știut ce vrea de la meciul ăsta. S-a apărat admirabil, iată, după ce a reușit să învingă Tunisia cu 1-0 și să rămână fără gol primit în meci după foarte, foarte mulți ani, mai exact din 1974. Acum Australia reușește încă un meci fără să primească gol. Nu știu ce mai are de reproșat antrenorul danez arbitrilor. N-a fost cel mai bun meci pentru Danemarca. 30 de secunde pauză. Vom reveni. La ultima fază, Franța își salvează onoarea. Antoine Griezmann cu golul numărul 43 pentru naționala Franței restabilește egalitatea. Revedem această fază. Au presat francezii în ultimele 10 minute. Și va fi din nou remiză în ultimul meci din grupă.
așa cum s-a întâmplat la toate turnele finale ale Franței cu Deschamps pe bancă. A fost ultima fază a meciului. Se termină această partidă. Tunisia-Franța 1-1. Da, se verifică ceva. Jucătorii au crezut că meciul e gata. Au și intrat operatori pe teren. Da, se verifică. Matthew Conger verifică în camera VAR golul lui Griezmann. Incredibil ce se întâmplă pe Education City. Aici e offside clar. Dar să vedem cum judecă faza Matthew Conger. Câtă dramă aduce și această inovație, să spunem, de ceva timp. Camera VAR creată, evident, pentru a face dreptate, a elimina eventualele greșeli. Vedem ce decide. Golul e anulat și Tunisia câștigă această partidă. Golul lui Griezmann e anulat. Conger îi explică ceva lui Mbappé. Și mai sunt ceva secunde de recuperat. Suntem, iată, în minutul al 13-lea. Uluitor. Intraseră și jucătorii de rezervă pe teren și operatorii. Toată lumea a crezut că meciul e gata. Camavinga pentru Tchouaméni. Griezmann. Disasi. Jebali trimite către nicăieri. Și acum Matthew Conger fluieră finalul. Tunisia, Franța 1-0. A treia victorie a Tunisiei la un turneu final, prima în fața unei naționale europene. O victorie mare pentru orgolul acestor jucători, pentru suporterii tunisieni. Chiar dacă e o victorie ce nu ajută în perspectiva calificării, pentru că Australia a învins Danemarca. Franța pierde ultimul meci din grupă, dar era prima echipă calificată aici în Qatar, după primele două victorii. Trecem prin studio, revenim.